Ionuț. Acum dăm și noi pe biliardă. Pune din nou. Așa. Pe biliard, adică. Și așa. Facem și noi filmare să vadă ambulanții. Ionuț e aici lângă mine. Îl auziți? Și ne jucăm și noi biliard. Că avem ce face. Păi ne-am dat o mie de euro. Mai da acolo, că nu pot. Păi poza Ionuț, cum pot să mă bag cu tine? Iubirea ta. Ce? Îți spus iubirea ta. Spune și tu, ce gagică ai? Nu am. Îmi fac repede o gagică. Stai. Nu închide filmare. Să ne vadă și noi abonați, că am făcut. Și după aia, eu nu știu dacă nu mai ne jucăm să-ți arăt video-ul meu. Haide, te joci? Da. Ai intrat? Stai. Nu am intrat. Fă poza așa. Ai bate inima. Ai bate inima. Bate inima. Tunt. Fă poza așa. Pentru tine iubirea ta. Top. 145 pe loc prin trending. Eu nu ții, hai mai ai mult. Păi da, uite că tu mai ai multe azi încoa. Ia uite băieți. $11, nu cred. Și nu deschide prostul nimic. Băieții, revenim după. Băieții cam se încarcă greu și ar trebui să iau din nou, din păcate. Nu cred așa ceva. Stai bă cu minte că vrei să filmezi frumos. Nu vreau. Dar avem cărți. Are $11 prost. Eu am prost? Eu tu ești prost. Ia. Bani. Banii. Trebuie să-i dau. Ia taci. Prieteni. Stop. Mai ușor trebuia, bă. Prieteni. Stai, nu mai Păi da, că trebuie să... Păi, pe mâine, știi? Păi nu mai filmez cu tine după aia. Mama, lasă-mă cu el. Cam fel. Nebunul ăsta vrea să iau un tank. Adevărat. Nu vă mint. Ia uite, nu știu ce, bă, nu colecteze, bă, pe aici. Lasă-mă cu el. Trebuie mă lovești. În fine, uite ce tac are prostul. Mama, lasă-mă cu el, că am să plec altfel. Știi că nu merg, da. Eu mă duc să mă piș. Bine, du-te. O să mă cu el, ca să-mi plec altfel. Știi că nu glumesc, da. Stai să văd cum îl cheamă.
Invite friend. Da. Majestic. Pe telefonul meu merge. Băieți, eu am de chestia aia care se lungesc. Știi? Trebuie să ies să văd cum îl cheamă, dacă are Facebook, să văd. Ho, ho, ho. Puțin, te rog. Ia, care Facebook? Kevin Gulo Talento Baro. Kevin Gulo Talento Baro, Kevin Gulo Talento. Hai mai apoi, Kevin. Cred. Băieți, dacă vreți să... Așa, în fine, confirm. Intru înapoi pe biliard. Eu nu mă mai joc biliard. Nu te mai joci? Nu. Serios? Stai mă, hai să te joci. Nu vreau. Bă, da. M-am plictisit să joc. Vreau să ne jucăm cu asta. Păi mai mă joc cu nimica cu tine. Ia da. Asta... Hai să lungim. Stai, dă puțin. Vrei să lungim? Nu, dă puțin. Lasă-mă cu el. Vreau să mă joc ăsta cu păpușii, că mai l-am văzut eu pe TikTok. Păi da, Toca boca! să te vezi. Să uite oameni, Uite, da. nu, uite. Faci așa. Dai aici, uite aici jos. Dai. Așteaptă. Ia uite pe tine. Și te vede și oameni. Așa. Ne jucăm biliard. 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 TikTok. Așa. Bum, bum, bum. Mă vedeți? Uite camera. Așa. Da, uite-te la cameră încolo. Așa fraților. Pune aici și uite. Așa. Așa fraților. Cum să facem? Arată-mă și pe mine. Arată. Ce o să arăt? Ce o să arăt? Uite-l pe Ionuț. Uite-l pe Ionuț. Scuzați-mă, oameni buni. Când eram eu mic, aveam și noi jucări de astea. Asta și acum vine părinții. Asta sunt părinților. Nu am mâncat
Să vedeți lumea cum îl bate eu pe Kevin. La Bate eu pe Ionuț. Ba nu lume, eu îl bat pe Kevin. Acesta a fost video. Nu închide. Ba da. Bine, hai închide. Acesta a fost video. Acum ne jucăm și noi video, dar m-am plictisit puțin și mai facem altă dată. Pa! Pa, oameni buni! Pa! Închide, bă, uite așa.